Are față de țăran. Ok, până termin tot treaba, trebuie să zic că am vorbit cu cei de la tricouri de fotbal și i-am rugat frumos, dacă pot, pentru podcastul cu Scarlett să-i dăm un cadou și m-am gândit ce tricou să-i dau. Așa că m-am uitat puțin am scris puțin Scarlett pe TikTok să văd ce mai e în online cu Scarlett și Scarlett, nu vreau să zic mai multe pentru că oricum e mai mult o glumă proastă, doar că vreau să spun că îți mulțumesc și noi, fanii Ronaldo, te apreciem foarte mult pentru ceea ce faci pentru noi. Așa că... unde? Așa că de la mine pentru tine. Și chiar te rog la un moment dat să-l porți în viața asta, pentru că este un tricou foarte frumos. Îl am și eu, da, este cu mov, pentru că am văzut, nu știu, că ai avut părul mov la un moment dat. Este un tricou cu Real Madrid, cu Skibidi Ronaldo pe spate, pentru că din câte am văzut